Tare, așa suntem pe Omegle. Oh my god. Da, nu știu dacă se... Mamă, ce bine se vede. Stați puțin să focalizez. Mă, Stanger, mă, sper că ați văzut. Ne-a închis. New chat. Ia să vedem pe cine găsește. Try interest. A închis chat-ul. Oh my god. Oh my god. Nu știu. A fost să găsim. Eștiro. Omegle, Omegle. I-am zis, e Jeff the Killer, hei, și mi-a închis. New chat. Știu că nu se vede prea bine, nu mă judecați. Vreau să văd dacă se vine așa. Hei, sper că vedeți bine. Terozida, Terozida, Terozida. No, ferai tu să fii. De nou. It's girl and boy. Oh, wow, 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 wow. Interesting. Nu știu ce am scris. Da, se pare că nu e chiar așa de amuzat de Omegle-ul ăsta. Vreau să picăm pe tequila. Dacă aș pleca, cred că aș primi 10.000 de subscriber. Miro feliz, Miro feliz. Dar cam atât pentru azi. Știu că am filmat chiar foarte puțin, 3 minute. Vreau să fac popcorn challenge, dar cu nimeni. Dacă vă doriți să continui seria de YouTube, spuneți da sau nu, mai ales cu căzăturile extreme. O să fac lucruri să vă facă să râdeți și eu am intrat pe Omegle, am făcut pe Omegle. Acum o să mai facem ceva bonus, cam 6 sau 7 abonați, nu mă uită mult. Și fiindcă vine Paștele și trebuia și să vă prezint ceva de Paște. Făină. Sper că vedeți. The painful magic you starting the clear. A venit vacanța, n-avem sper. A venit vacanța, a venit vacanța, a venit vacanța. Yeah, bitches, a venit vacanța, da. A venit vacanța, tra-la-la. A venit vacanța, frate, vino.
Veni vacanța, n-ai ce să faci, nada, când ești liber și strigi, la la, da na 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 na. Well, everybody, come back you, every like, subscribe and do. A venit vacanța, n-avem ce să facem, vine școala altfel. A venit vacanța, n-avem ce să facem, vine școala altfel. Asta e vacanța, tra-la-la-la-la, șubidi-bidi-bida. Și s-a terminat, acum toți murim. Leșină și pa, eu vă zic pa, pa.